O femeie a murit, alte 10 persoane au fost rănite grav în urma unui atac armat. Totul s-a întâmplat într-o stație de autobuz într-un oraș din sudul Israelului. Atacatorul a fost ucis chiar la fața locului de către soldații IDF, care au aflat până acum despre individul respectiv că ar avea cetățenie israeliană. Atenție, sunt imagini care vă pot afecta emoțional. 11 persoane au avut de suferit, dintre care una și-a pierdut viața în urma unui atac armat petrecut în orașul Beersheva din sudul Israelului. Scenele desprinse parcă dintr-un film de groază s-au întâmplat chiar în stația de autobuz lângă un cunoscut restaurant fast food. Individul a pătruns cu rapiditate în clădire și, fără să stea pe gânduri, a deschis focul asupra tuturor celor care au stat în calea sa. La doar câteva minute după ce a deschis focul, atacatorul a fost prins și ucis de mai mulți ofițeri aflați în zonă. Din primele informații, atacatorul, pe numele său Ahmad al-Uqbi, ar avea 29 de ani și ar fi un cetățean israelian din satul Uqbi de lângă Hura, care ar avea și antecedente penale. Cei răniți au fost transportați la unitatea de primiri urgențe, în timp ce una dintre victime a fost declarată decedată la fața locului. Femeia a fost identificată ca fiind sergentul Shira Suslik, ofițer al poliției de frontieră din Beersheva, iubită de altfel de cei din zonă. Autoritățile israeliene anunță că au deschis o anchetă în urma atacului atât pentru a face dreptate victimelor, cât și pentru a afla motivul care l-a împins pe individ să recurgă la gestul extrem. Comentăm acest subiect în continuare. Andrei Șvarț, analiz de politică externă într-o legătură video. Vă mulțumesc, domnule Șvarț. Bună seara! Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Bună seara, stimată doamnă! Comentariile dumneavoastră legate de acest incident. Este vorba de o acțiune teroristă care este conectată cu ideologia aceasta extremistă care a produs victime atât de numeroase în urmă cu exact un an. Mâine se împlinesc 12 luni de când a avut loc acel masacru extins în sudul Israelului. Un masacru care a fost pregătit timp de mai mulți ani. Dar atentate din acestea cu mai puține victime, dar sfâșietoare pentru familiile acelor persoane, se întâmplă în permanență. În fiecare zi sunt stopate undeva în medie la 30 de atentate teroriste în Israel. De asemenea, trebuie să o spunem, în Europa sunt stopate câteva atentate teroriste islamiste în fiecare zi și asta datorită cooperării inclusiv cu statul Israel. În Beersheva putem vedea în acele imagini cum sunt evrei, arabi, beduini, de asemenea musulmani, precum a fost și acest atentator, un beduin cetățean israelian. Vedem, dacă nu mă înșel, o măicuță catolică. Israelul este un stat democratic și este defăimat în permanență. Pe de o parte avem parte de această radicalizare a lumii musulmane și pe de alta avem în lumea vestică această defăimare la adresa Israelului care ne face pe mulți să credem că Israelul este vinovat pentru că, spre exemplu, acest atentator s-a decis în această dimineață să meargă și să ucidă pe această fată și să rănească alte persoane în această stație de autobuz din Beersheva. Da. Atâta validitate au aceste cuvinte, că Israelul nu e o democrație, că oprimă arabii și așa mai departe, pe cât au cuvintele Kremlinului care au motivat invazia asupra Ucrainei. Au vorbit despre crime comise împotriva populației din Donbass, despre neonazii și așa mai departe. Nu vorbim în cazul Ucrainei de asemenea de o democrație și acest front unit al Rusiei, al Iranului și al altor state, Coreea de Nord, ba chiar și China, este decis să submineze lumea vestică. Avem un război la graniță și trebuie să fim conștienți că
aceste riscuri care se produc în aceste momente, rachete lansate asupra ucrainienilor și asupra israelienilor, e vorba doar de faptul că aceste țări pun stabilă cumva și sunt un buffer între noi și aceste amenințări, dar și noi suntem în cătarea acelorași criminali.